Bună ziua, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și astăzi sunt pusă pe treabă. Încep prin a vă aminti. Sunteți minunați! Să nu vă îndoiți de acest lucru niciodată. În al doilea rând, vă povestesc ce fac aici cu această aglomerare de cărți. Fac o etalare interactivă, o citire interactivă pentru a vedea dacă am succes în ceea ce îmi propun. Aceasta va fi tema. Am succes în ceea ce îmi propun. Gândiți-vă la ceva, la orice doriți voi și vom vedea ce ne spun cărțile. Voi face 2 grupuri, împart aceste cărți și revin ulterior să vă las să vă alegeți. Bun, încep să amestec cărțile. Mulțumesc! Bun, dragii mei, am revenit, am terminat de amestecat cărțile. Grupul cu numărul 1 va avea cartea mov, grupul cu numărul 2 va avea cartea aceasta colorată. Vă alegeți și vom vedea împreună dacă aveți succes în ceea ce vă propuneți, indiferent de tema la care voi vă gândiți, indiferent de ce anume gândiți în acest moment. Da? Să vedem care este mesajul dedicat pentru o anume privință. Haideți să vedem, încep cu grupul mov, cu grupul numărul 1. Voi lua întâi cărțile de cele oracol, armonie domestică, nu trebuie să te îngrijorezi, compasiune pentru toți, cadou, exprimă-ți dragostea sau iubirea, luni, caută idei, schimbă idei, fă schimb de idei. Și acum cărțile de tarot, steaua, 4 de cupe, 10 de cupe, asul de spade, nebunul, judecata, justiția, turnul, 7 de monede, 5 de cupe. Haideți să vedem cum le încadrez pentru a se vedea toate. Uite, le pun pe astea așa.
aici primele, ca să nu-mi strălucească în cameră. Bun. Așa. Fabulos, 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 fabulos. Avem o energie amestecată și vă pot spune de la început că ceea ce vă doriți voi acum și lucrurile pentru care voi vă îngrijorați au legătură cu faptul că aveți gândurile foarte amestecate. Aveți o stare de ușor conflict interior în urma unei situații neprevăzute apărute. În urma unor lucruri care au apărut din senin și neașteptat, posibil într-o zi de luni sau posibil în fața unui început în care voi trebuia să decideți ceva, v-ați întristat. V-ați întristat din cauza că posibil acest început să nu fi pornit așa determinat precum v-ați așteptat. Și atunci, modul în care schimbați situația actuală și ajungeți la succesul vostru este următorul. În primul rând, trebuie să emiteți dintr-o vibrație a compasiunii. Indiferent de ce vă doriți voi aici, este clar cumva sub o formă sau alta că are legătură cu armonia domestică. Ceva din viața voastră ce ține de rutina voastră, de viața voastră zilnică, de relația voastră de iubire și așa mai departe, a fost posibil afectat. Văd aici justiția și turnul și judecata, niște arcane majore de impact foarte puternic, pe lângă care mai avem și nebunul, dar și steaua. Există un sens de predestinare aici. Voi vreți să vă exprimați dragostea. Voi vreți să spuneți cuiva, uite, sunt aici, mă vezi? Uite, eu te iubesc. Este necesară o discuție pe care voi o tot căutați și pe care o veți avea. Însă, pentru a ajunge la această discuție care să fie favorabilă pentru voi, trebuie să mai aveți un pic de răbdare și să nu vă mai simțiți respinși. Voi simțiți că cineva v-a respins. Voi simțiți că ați fost respinși și neîndreptățiți. Dar să știți că faptul că lucrurile nu au mers așa cum ați vrut voi atunci, înseamnă bucuria de acum. Primiți un cadou, primiți un nou început și o nouă șansă. Orice aveți voi în minte acum se poate realiza. Prin compasiune, prin înțelegere și prin a fi buni cu voi în primul rând, dar și cu cei cu care voi aveți de a face în povestea aceasta. Turnul aici este un mecanism de apărare pe care divinitatea ne-l pune la dispoziție. Când ceva nu se întâmplă în favoarea noastră, suntem apărați printr-o situație din aceasta poate șocantă sau nu știu, poate care ne surprinde, pentru că noi nu avem capacitatea de a analiza imaginea de ansamblu. Însă drumul pe care mergeți aici este unul bun, este steaua. Dar nu aveți încredere în drumul acesta, deși este ceva ce vă doriți din suflet. Nu aveți încredere să rostiți și să cereți Universului sau să gândiți pozitiv, aș putea spune. Nebunul este o carte care spune pozitiv, care spune am încredere în treaba asta. Este copilul mic care se duce pe raftul de la magazin și ia o bomboană și nu se gândește că acea bomboană costă bani sau că părinții lui au sau n-au bani. El iese din magazin cu bomboana. Nu se gândește. Înțelegeți? E genul acela de materializare din suflet și cu puritate. Ziua de luni îmi spune și cifra 2, care înseamnă energie feminină, îmi spune că aveți două puncte, fie două obstacole, fie 2 zile, 2 săptămâni, 2 luni, să schimbați ceva în voi. Aici sfatul divinității este
să nu vă îngrijorați. Unii dintre voi vă îngrijorați foarte tare, vă îngrijorați și vă temeți de un refuz. Ce vă doriți voi aici să realizați are pentru voi, da, un sens de refuz. Vă este teamă să nu fiți refuzați. Nu vă mai gândiți așa. Trebuie să aveți încredere în acest început, pentru că lucrurile nu se vor aranja conform planului și scenariului din mintea voastră. Nu avem, dragii mei, capacitatea să stabilim noi lucrurile așa. Intențiile și legea atracției în univers funcționează în următorul fel. Dacă eu emit iubire, în viața mea vine doar iubire. Dacă eu emit îngrijorare, în viața mea atrag mai multă îngrijorare. Turnul este aici pentru a echilibra situația, pentru a vă scăpa pe voi de vibrația grijilor și pentru a vă reda o nouă șansă mai înaltă, mai bună. Ce ați încercat voi să faceți aici, posibil să nu vă fi reușit pentru că nu avea rădăcini suficient de adânci. Nu era momentul atunci. Lucrurile necesită un timp de creștere. Toate ciclurile, când vorbesc și pun titlurile acelea pe care le vedeți, cu un ciclu karmic, totul are o ciclicitate. Începe, înflorește, se coace, etc. Da? Nu vă mai îngrijorați, sunteți nerăbdători, vă simt nerăbdători, însă ce văd eu aici este că aveți succes în ceea ce vă propuneți. Aveți partea de acest nou început, dar înainte de toate trebuie să realizați care este darul din această poveste, pentru că aveți aici un dar care vă duce la împlinire. Succes aici aveți. Veți realiza ce v-ați propus aici. Vreau să văd pentru 4 de cupe. Ce vă face să credeți că sunteți refuzați? Cavalerul de bâte. Instabilitatea, agitația, du-te vino, lipsa de claritate posibil, dar nu de claritate, o acțiune, o pasiune foarte puternică, foarte dinamică, îmi doresc ceva foarte repede, îmi doresc o casă, o vreau acum, hai repede să licităm noi, să... Înțelegeți? Sau îmi doresc să-mi scrie persoana asta. Stați liniștiți, nu aveți de ce să vă îngrijorați pentru aceste aspecte. Asta vă îngrijorează aici, graba. Deci primul obstacol pe care voi l-ați putea avea în această privință este graba. Iar în al doilea rând, Marea Preoteasă. Se întâmplă niște lucruri în culise despre care voi nu aveți idee. 2. Însă aveți răbdare ca lucrurile să crească. Dacă voi vă doriți foarte mult acest lucru, trebuie să vă eliberați de starea aceasta de tristețe și de teamă de a nu obține acest aspect și de a vă face liniște în minte și în gânduri. Dați drumul intenției în univers și lăsați-o acolo și vedeți-vă de viață. De viața voastră zilnică, mers la serviciu, mers la cumpărături, etc. Pentru că lucrurile așa se materializează. De ce am 7 de monede aici? Iată. Cumpătarea, temperanța, pentru că trebuie să existe armonie. Dacă lucrurile s-ar fi întâmplat prea repede, ați fi fost victima propriului scenariu, victima propriei voastre dorințe. Și 5 de cupe. Avem regele de bâte, un leu. Voința sufletului vostru se manifestă. Vă este teamă pentru sufletul vostru. Este o dorință atât de mare încât vă este teamă să nu o pierdeți. Cu cât vă temeți mai mult că nu veți obține ceea ce vă doriți, cu atât întăriți mai mult convingerea Universului că nu meritați. Înțelegeți? Mai iau o carte aici ca și clarificare pentru 5 de cupe. Cum depășim această tristețe și această frică, aici vorbim de frici, steaua, prin a înțelege că toate lucrurile au un sens. Răspunsul este da, sunteți pe drumul cel bun să obțineți ceea ce vă doriți. În față este nordul vostru, luceafărul vostru, drumul vostru și destinul
vostru. Fabulos. Așa. Ce sfat avem la nivel de provocare? Ce să eliberăm sau de ce să ne ajutăm? Aici avem cartea Așteptarea. Mai aveți de așteptat puțin. Țineți minte cifra 2, o dată de 2 sau ora 2 sau 2 săptămâni, 2 luni, pentru unii dintre voi chiar și 2 ani. Însă, asta nu vă împiedică pe voi să vă exprimați iubirea. Să presupunem că aveți o iubire uriașă pentru cineva anume și lucrurile nu funcționează, dar între timp cunoașteți pe cineva cu care puteți avea o relație. Poate nu funcționează și atunci cumva peste 2 ani vă întâlniți cu alesul inimii. Sau poate lucrurile funcționează bine între voi și uitați de trecut. Înțelegeți? Orice vă doriți voi aici, da, aveți succes să realizați acest lucru. Unii dintre voi văd că sunteți cu ochii pe arte divinatorii, pe fel și fel de semne din univers, de sincronicități. Nu vă mai îngrijorați, aveți de 2 ori steaua, cel mai puternic mesaj de pe masă. Sunteți pe linia voastră de destin. Mai aveți un pic de răbdare. Aici avem nerăbdarea și aici răbdarea. Talismanele pentru voi. Mi-a căzut un berbec de pe masă. O inițiativă va începe ceva ce voi vă doriți. Iată cifra 6, care înseamnă armonie și armonie domestică. Un nor fericit, masculin, aveți răbdare. Destinul vostru, iată, este aici, este menit pentru voi să se întâmple ce vă doriți voi. Un semn al Fecioarei care spune: fii obiectiv și liniștit și calculat și ai răbdare. Avem o pisică care așteaptă, știe regulile vieții, ea așteaptă cu minte, știe că oricum primește de mâncare și până atunci bucură-te de viață. Și inițiala M se repetă Monday, da? Sau pur și simplu inițiala M. Dragii mei, pentru voi este reușită. Vă mulțumesc tare mult, vă îmbrățișez și multă baftă aici. Multă baftă și multă răbdare. Da, răbdare. Să fiți bine. Să fiți bine. Trec la următorul grup. Pa, pa. Pentru cei care ați ales grupul cu numărul 2, haideți să vedem. Am succes în ceea ce îmi doresc sau cum trec peste provocări ca să obțin ceea ce îmi doresc. Voi începe cu cărțile oracol. Privește la semnele din jurul tău, la sincronicități, la mesajele pe care universul ți le transmite, divinitatea ți le transmite, pentru că ele există. Autodisciplină și numărul 41. Intenția ta plasată în univers trebuie să fie consecventă și perseverentă. Cartea Marți, cifra 3. Începi să fii creativi. Marchează cumva teritoriul. Invită-ți fricile la cafea sau la ceai. Adică devină conștient de tot ce ai în suflet. O schimbare are loc aici. Chimie, atracție, pasiune, magnetism. 9 de spade. Marea preoteasă. 2 de cupe. 7 de spade. 2 de spade. 4 de bâte. 4 de monede.
8 de cupe, îndrăgostiții, cavalerul de spade. Ce vă doriți voi are o provocare pe voi. Voi sunteți cei care vă încurcați aici manifestarea și intenția. Prin a nu avea încredere, vedeți, personajul acesta fuge de propriile sale frici. Aveți aici o teamă care vă ține treaz noaptea, dusă la extrem, dusă la extrem. O teamă de a nu pierde ceva. Dacă vorbim despre iubire, de a nu pierde omul de lângă voi, mi-e frică să nu plece. Aveți o teamă de abandon aici teribilă. O frică de abandon aici teribilă. O teamă de incertitudine, o teamă de necunoscut majoră. Teama de schimbare este din nou majoră. Și teama de a decide pentru voi înșivă. Voi vă lăsați cumva la mâna celorlalți sau posibil de-a lungul vieții pentru voi să fi decis alții și să aveți așa o tentă de autosacrificiu, pentru că avem cartea Marea Preoteasă care vorbește despre și despre pești și despre taur. Dragii mei, pentru ca voi să aveți succes, trebuie să schimbați aici ceva. Și anume, frecvența pe care voi sunteți vi se transmite din jurul vostru și din univers că aveți toate șansele, aveți chimie și aveți iubire aici. Sunt lucruri pe care nu le cunoașteți, dar pasiunea există aici, relația există aici, doar că voi cumva prin fricile voastre sabotați relația. Nu aveți curaj să mergeți și să puneți punctul pe ei, să spuneți omului acesta ce simțiți, sau dacă nu mai vorbiți cu ei, atunci vă este teamă că acest om v-ar putea uita. Și faceți tot posibilul ca din greșeală să afle de voi. Ori este momentul să vă căutați succesul în altă parte, ori este momentul să stați de vorbă față în față. Aici mi s-a întors cartea care spune: sunt necăjit, frică, îmi este frică să. Vă este teamă de succesul vostru, teamă de succes. Am întâlnit mulți oameni, am lucrat cu foarte mulți oameni și iată pisicuța care spune: și iată pisicuța care spune falsitate. Și avem și 7 de spade aici. Vă este teamă ca omul de lângă voi să nu fie fals cu voi. Și de aia tot timpul spionați. Sunteți geloși, posibil. Dar cu toate astea, vă iubiți și există pasiune aici. Trebuie să existe o schimbare. O relație plină de gelozie nu va funcționa niciodată. Sau o relație în care voi să încercați să controlați și să spionați nu va funcționa niciodată. Aceea nu este iubire. Voi aveți parte de iubire, de suflet pereche, și 2 de cupe, și îndrăgostiți aici, și 4 de bâte. Voi aveți o iubire foarte puternică aici. Dar continuați să vă sabotați relația reciproc dacă vorbim despre relație. Dacă nu vorbim despre relație și vă doriți cu totul altceva, atunci din nou vă confruntați cu niște frici. Și avem cifra 3, 3 săptămâni, 3 luni, posibil pentru unii dintre voi 3 ani. Trebuie să luați acțiune. Succesul vostru aici va fi determinat de modul în care voi veți acționa și veți primi semne de la univers. Trebuie să vă disciplinați gândurile. Voi vă simt anxioși. Și efectiv anxioși și cu multă teamă, cu multă frică. Și aici avem cartea Soldatul. Soldatul este Marte. Marte este războinicul, este soldatul, da? Warrior în engleză.
Trebuie să aveți curaj. Înfruntați absolut tot ceea ce aveți de înfruntat aici, pentru că succes aveți. Alegerea, dacă aveți sau nu succes aici, dragii mei, vă aparține. Dar vă e frică de ce ați putea să descoperiți sau vă e frică de acest drum împreună. Vă dau un exemplu. Am discutat recent cu cineva care își dorea foarte mult o relație și în timp ce vorbeam a început să zică, da, oare și dacă se confirmă relația asta, unde o să locuim? Aoleu, ce complicat! Și ce o să facem? Și aoleu, ce o să fac? Și cum? Înțelegeți? Frică. A căzut din pachet luna, conflict interior, nu știți ce vreți, dragii mei. De îndată ce vă veți hotărâ exact ce vă doriți, Marte vă va ajuta. Trebuie să schimbați aici ceva, să încheiați acest tipar al fricilor. Curaj. Succesul vostru ține de curajul vostru. Iată, 4 de bâte, ajungeți la armonie. Se repetă 4 de bâte. Pentru voi cea mai puternică carte este 4 de bâte aici. Relația o aveți dacă relație vă doriți. Stabilitate aveți dacă stabilitate vă doriți. Nuntă pentru unii. Uniune. Pentru unii dintre voi vă este teamă de angajament, de un angajament. 7 de spade, iată, și vă autosabotați prin gânduri. Se repetă 7 de spade. Sau unora dintre voi vă este teamă că cel de lângă voi poate să plece și sunteți triști. Și dacă vă este teamă și dacă nu vă este teamă, dacă trebuie să plece din viața voastră, pleacă. Iată, se repetă 5 de cupe. Nu, a fost la grupul anterior, 5 de cupe. Aceeași frică ca și acolo. Aceeași frică ca și acolo. Și eu ce fac? Un conflict interior major care e foarte multă tristețe aici, dragii mei. Și răspunsul este asul de bâte. Cum depășiți toată nebunia asta și realizați voi ce aveți de realizat? Prin asul de bâte. Asta este cheia pentru succesul vostru aici. Prin asul de bâte, prin curaj și prin autodisciplină, prin a fi puternici și a spune ce vă doriți, prin a rezolva fricile voastre și prin a avea curaj. Pentru că există iubire, pe voi vă simt axați pe iubire. Pentru că primiți ce vă doriți, iubirea sufletului vostru este aici. Puteți avea parte de acest partener cu care să aveți această căsătorie stabilă, această relație stabilă, această uniune de suflet, așa cum vă doriți voi. Pentru unii dintre voi vorbim despre un scorpion, pentru unii dintre voi despre gemeni, pentru alții dintre voi despre un berbec, un leu, pești, foarte puternic aici. Fecioară, trebuie să gândiți obiectiv. Succesul vostru ține obiectiv de voi și de cum depășiți fricile voastre și de cum faceți aceste lucruri să funcționeze. Deci succesul vostru aici, dragii mei, depinde doar de voi. Haideți să mai luăm o carte din aceasta ca sfat. Să aveți încredere în voi înșivă. Semnul astrologic Scorpion. Avem aici busuiocul, care are o vibrație foarte înaltă, care curăță. Curățați-vă mintea și gândul. Schimbați-vă din a fi o victimă în a fi un războinic, un luptător, da? 21, cifra 3, din nou. O schimbare. Schimbările se întâmplă sus. Să știți că Universul va răspunde exact în măsura emisiei voastre. Va veni oglindă pe cum sunteți voi, nu pe cum vă doriți voi. Și talismanele. Avem un săgetător aici, posibil de acum din decembrie să aveți succes. Siguranța, da, lucrurile funcționează pentru voi dacă știți
Dacă aveți disciplină, dacă aveți ordine în viață, trebuie să vă faceți ordine în gânduri, o transformare foarte puternică aici. Aveți noroc, deci aveți succes, succesul acesta este în mâna voastră, dar trebuie să deveniți conștient de ce vă doriți. Mâna Fatimei și iubire, aveți sprijin pentru iubire, trebuie să acceptați niște lucruri exact așa cum sunt, cei al vostru e pus deoparte, trebuie să deveniți conștient de voi înșivă și o inițială A, un adevăr, trebuie să acceptați un adevăr în viața voastră și apoi lucrurile se remediază și aveți succes. Vă mulțumesc tare mult, dragii mei, vă aștept în comentarii mai jos, sper că ați rezonat cu citirea și chiar sunt curioasă să văd ce îmi spuneți. Să fiți bine, să aveți parte de iubire, vă îmbrățișez pe toți, pa, pa!